Bună filmare! Salutare oameni buni și m-am găsit la al 16-lea episod de Clash Royale. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și share. Da. Mă rog, ca să continuăm, după cum vedeți, ăsta este pachetul meu. Și hai să deschidem Golden Chest-ul. Ne dă niște chestii bullshit. Bă, încet nu știu ce să te aștepți de la un Golden Chest Port. Bă, asta nu înțeleg. Ori poate să spice ăsta așa, de la cum se numește, mă. Ori poate să spice o chestie bună. Nu mai contează, nu, m-am încurcat în cuvinte. Cuvintele tale chiar mă lovesc, dar eu sunt dur și nu mă opresc. Două, mămică, două, pam, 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 pam. Mamă, cum trage, frate, pe secundă 50 de proiectile, ești nebun. Vrei să talent. Știu că sunt cam tocul, deoarece este ora 10 dimineața, mie mi-este un somn. Aseară la 3 noaptea stăteam degeaba. Sper să nu mă înțelegeți că mi-e... Da, mi ferește, nu mi-e somn. Mie vreată somn, Doamne ajută. Nu, sincer să fiu, chiar mi-e somn. Că v-am zis, era ora 3 și, nu 3, 3 și jumate, mi se pare. Ia moriți, mă. Ama. Scuzați-mă că tac, sunt foarte concentrat. Oh, fuck me, leaf. Ah, fuck me. No. Nu te cred, mă, mâncați aș gura ta. Chinezul, mă. Bă, ce să faci? Am pierdut din trofee și mie îmi trebuie 1100 ca să trec la arena 4. Pe zi ce trecem, jocul ăsta îmi face mai mari nervi. Pe zi ce facem, trece. Vreau și o super magical chest. Wow. Bă, da, cu toate casele fac upgrade-ul costă 400, e nebun. Nu o să închid chiar acum episodul, că am filmat abia 4 minute din ceea ce nu se poate observa. Nu mai urla, na. Se aude na. Nu mă strica, Garica. Ia, stai, bossule, să vedem acum zici joc eu castelul ăla.
Cine-i bossul valorosul? Ta-na-na-na-na-na-na. Aia e. Da, meciul ăsta nu mai pierd. Dacă îl pierd și meciul ăsta înseamnă că nu mai știu deloc să joc Clash Royale. Ieri am încercat din nou să filmez un video, n-am apucat să-l pun pe YouTube și în episodul ăsta trebuia să fie 17, nu 16, dar mă rog. Aia e. Ai, n-ai mingea, dai la poartă. Dar știi vorba. Sigur. Ama, îmi plac pe tine nu te-am învățat mâta să nu te joci cu mine. Că Luca lovește oriunde-i fi. Nu mai urla! Na. Și mă bag prințul. Și fie antena, fie antena. Că asta n-ai cum să o arătezi. Războiul sec cocului. Și am câștigat așa cu mare stil și cu valoare. Am zis că meciul ăsta nu mai pierd, că de ce aș pierde? O silver chest, mamă, super silver chest. Singura dată când mi-a dat o magical chest a fost când eram la arena 1 și da, eram la arena 1 și mi-a dat magical chest. Ori arena 1, ori arena 2. L-am bătut pe 1, mi se pare că l-am făcut 3 din 3. 3 castelele le-am distrus pe toate 3 și mi-a dat un magical chest. Bă, ce să zic, m-a durat 3-4 zile până. Da. Bun, și cam atât și cu acest minunat episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share, like, subscribe. Eu am fost Luca, fac și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!